categoria 82 de kilograme, 3 runde, câte 3 minute, K1, Daniel Bengulescu. În colțul albastru. Daniel vine de la Sabaki Topoloveni și este antrenat de Ionuț Hrișcă. În colțul roșu, Popia Răzvan. Revenim la Kempo. Răzvan este antrenat de celebru Marius Burlacu. A 14-a dispută a serii. Daniel Bengulescu în colțul albastru, legitimat la Sabaki Topoloveni în județul Argeș și antrenat acolo de Ionuț Hrișcă. Îl va întâlni pe Răzvan Popia, cel care e pregătit de bine cunoscutul Marius Burlacu. Kempo, categoria 82 de kilograme, 3 reprize de câte 3 minute. Opinez că vom avea o dispută foarte interesantă pe care trebuie să o urmărim cu mare atenție. Și dă drumul la picioare Răzvan Popia încă din prima. A deschis cu o lovitură puternică undeva în zona diafragmei. Acum cu un medium kick la coaste. Răzvan Popia n-a lovit până acum cu brațele. Acum a încercat să-i administreze câteva lovituri lui Daniel Bengulescu și la nivelul capului. Și sportivul argeșan prăbușit, numărat de către Ilașcu senior și lupta se închide. Daniel Bengulescu și-a observat inferioritatea și-a calculat șansele și a crezut că este mai bine să renunțe. Răzvan Popia câștigă după doar câteva schimburi de lovituri. O victorie rapidă a lui Răzvan Popia. O victorie certă, o victorie netă. Abandon roșu, Răzvan Popia. Winner by forfeit, red corner. Cupa va fi înmânată de Radu Ciucă, președinte Urban Legend. Președintele Urban Legend înmânează trofeele pentru cei doi luptători.